În urmă cu 16 ani, lucram în domeniul construcțiilor de case. Însă văzând drama pe care o trăiau copiii ce locuiau pe stradă și familiile defavorizate, după Revoluția din decembrie 1989, viața mea a luat o întorsătură neașteptată. Deși jobul meu era satisfăcător financiar, am renunțat pentru a deveni parte a echipei Arciu România încă de la înființare. Nu mi-am închipuit că acest lucru îmi va schimba viața. Nevoia copiilor de a fi ajutați m-a ambiționat să mă licențiez în drept. Acesta este un pas în îndeplinirea visului meu, acela de a garanta tuturor copiilor defavorizați toate drepturile legale. Fără aceste drepturi, acești copii nu sunt integrați în societate și nu pot avea parte de o viață decentă și armonioasă. Faptul că lucrez pentru Fundația Arciu România este un miracol. Pentru a ajuta la bunăstarea socială, este necesar în primul rând să asigurăm viitorul copiilor care se confruntă cu probleme majore. Adevărata asistență socială implică să faci pentru alții ceea ce faci pentru tine. Să îi ajuți pe copiii fără părinți, ca și cum ar fi copiii tăi. Haideți să vorbim despre civilizație, după ce vom rezolva sau ameliora problema copiilor și a familiilor care trăiesc și locuiesc în stradă.